Păi, uite, eu pe YouTube când stăteam înainte cu Conacu, cu Alin și cu astea, coaie făceam, îți spun cât făceam pe zi. Media. Pe YouTube. Pe YouTube. Din Zile live-uri, bune. din live-uri sau Din din live-uri, da. Zile Fără video, bune. fără vloguri. Deci, dar era mai bine, în primul rând, fără vlog. Făceam undeva la, să zic, 10K pe lună. 10.000. Pe lună? O lună, da. Avem 17 și nu s-a terminat săptămâna. Avem 17.000 și nu s-a terminat săptămâna. Ai înțeles? Dar tu și tu dai seama acum, hai că România ca România, dar tu îți dai seama în America sau Germania sau țările, ai văzut câte puncte au ea primit 3? 15 milioane, 20 de milioane în fiecare săptămână. Știi unde m-a dat Lagi pe mine?